Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, îți reamintesc de Destiny, platforma pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem așa: Cavalerul de bâte și 8 de spade, 3 de cupe. Cineva aici care are ca un fel de obsesie în legătură cu o aventură, în legătură cu o pasiune nebună. Pentru alții poate să însemne și cineva care se grăbește, da, să se elibereze dintr-o închisoare, să se elibereze dintr-o situație. În alte cazuri simt aici că de foarte mult timp există ca un fel de blocaj, fie legat de dragoste, fie legat de cineva din jur care nu abordează lucrurile într-un mod bun, da, într-un mod serios. Simt aici, uite, cu 8 de spade că e ca și cum mai ai puțin și te eliberezi, mai ai puțin și ieși, poate dintr-un compromis, da? Sau dintr-o situație în care, nu știu, te-ai legat de persoana aia, de situația aia, doar de dragul de a o face. Sau poate la momentul respectiv ai avut un motiv foarte bine întemeiat, dar acum e clar cu 8 ăsta de spade că presiunea e prea mare, obsesia e prea mare și sfârșitul, da, e inevitabil. Hai să vedem, uite, pajul de spade pentru tine. Ești într-o perioadă în care ești foarte curios sau foarte curioasă, ești dornic să cunoști lucruri noi, poate este și o perioadă în care vorbești mai mult, discutăm și despre o etapă a vieții tale în care te concentrezi foarte mult pe plăcerile tale, te concentrezi foarte mult pe a ști tot ceea ce mișcă în jurul tău. Mai văd aici, bineînțeles, și o etapă de noi începuturi, poate din punct de vedere profesional. Uite, parcă vrei să înveți ceva, să predai ceva, să studiezi ceva. Hai să vedem despre ce este vorba cu pajul de spade. Spânzuratul asul de cupe, o legătură cu zodia Pești. E un moment aici în care, uite, te gândești să îți găsești liniștea. E ca și cum îți dai seama unde anume e problema, unde anume e blocajul și soluția în această situație este iertarea, este împăcarea, este acceptarea, resemnarea. Poate să fie și un moment aici în care te simți lăsat deoparte. Ia uite, avem 7 de bâte. Deci foarte mult curaj pe care îl ai aici. Poate este și un moment în care ți-ai conștientizat valoarea și nu mai accepti anumite lucruri. Pentru casa ta avem 5 de monede, o perioadă în care fie te simți singur, singură, fie este o perioadă în care cineva din familie poate avea o problemă de sănătate. Mai văd aici o problemă legată de casă, poate s-a stricat ceva, poate vrei să repari ceva. Pentru unii poate să însemne și un moment în care vreți să plecați dintr-o casă, să vă mutați, sau 5 de monede poate să mai însemne și un moment în care, uite, ai pe cineva foarte drag alături. Este o persoană diferită. Uite, avem zodia Vărsător pentru unii. Pentru casa ta văd aici un nou început. Da? Văd o lumină de la capătul tunelului care apare în viața ta. 7 de spade. Și ceva care nu-ți place, ceva care nu-ți convine. 7 de spade în acest context, bineînțeles, poate să însemne și un moment în care fie te simți trădat de către partener, fie ca și cum ți-ai făcut tot felul de așteptări și acestea nu s-au realizat. Dar poate să însemne și un adevăr, da, care schimbă lucrurile. Pentru că, uite, avem un rege de monede, o legătură și cu o zodie de pământ pentru unii. Taur, Fecioară, Capricorn.
Deci, poate e ceva legat de sfera financiară sau e ceva legat de stabilitate. În curând, 9 de monede. În curând primești niște bani. Dai niște bani la rândul tău. 9 de monede poate să însemne și o stabilitate mai mare din punct de vedere financiar pentru sufletul tău și tot 9 de monede, bineînțeles, poate să reprezinte și o perioadă în care discuți cu cineva foarte serios despre ideea de încredere. Și avem așa, cavalerul de cupe, 2 de monede. Cineva care încearcă să negocieze cu tine, pentru alții văd mai multe vești bune care apar și care, bineînțeles, pot ține de bani sau pot ține chiar de dragoste. Parcă e cineva care îți pregătește aici o surpriză. Mai vreau o carte. Moartea, o conexiune cu un scorpion. Este vorba despre o transformare profundă aici pe care eu o văd. Unii poate aveți legătură cu o moștenire, o bancă, o sumă mai mare de bani. Însă văd clar o rezolvare. Poate tu eviți aici să-i spui ceva cuiva și în curând văd că vei reuși. Și asta cu siguranță te va ajuta să te eliberezi. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Poate e ceva ce se întâmplă la o zi mare, o zi sfântă, sau poate e ceva care are legătură cu o persoană pe care o respecti foarte mult. În viitor, 2 de bâte. În viitor văd aici niște planuri pe termen lung pe care ți le faci. Tot în viitor văd aici o călătorie îndepărtată pe care o poți face, poate un weekend sau poate aștepți niște vești de la un drum lung. Dar 2 de bâte aici poate să însemne și o așteptare mai mare, poate să însemne și niște planuri pe care ți le faci, dar și o persoană care îți face o invitație undeva. Hai să vedem în viitor. Regele de bâte, pajul de monede, o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. În viitor văd aici o propunere, fie legată de bani, fie este o propunere legată de studii. Poate să fie și faptul că cineva aici îți propune un anumit lucru, este ceva important. Dar poate să însemne și cineva care se află într-o așteptare și stă și analizează mai mult o situație anume. Justiția, o legătură cu zodia Balanță. Poate să fie și un răspuns pe care îl primești din punct de vedere legal sau faptul că îți faci dreptate. Uite, totuși avem așa, 9 de bâte, faetonul și împăratul. Deci cineva aici care e temător, dar în același timp foarte hotărât. E vorba de o victorie, o bucurie. Ce nu știi tu, regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Ce nu știi tu aici are legătură cu o persoană foarte energică, plină de viață. Este vorba despre o persoană cu sufletul foarte bun, dar în același timp văd eu că poate să fie vorba despre o rivală. Ce mai văd are legătură cu un personaj foarte energic, zâmbăreț, este o femeie care ridică moralul celorlalți, este o femeie glumeață, energică, un fel de femeie fatală, da, care le are pe toate, are și banii săi, are și familie, are și carieră, da, arată și bine, deci un astfel de personaj. Pentru alții poate ar fi bine să acordați o mai mare atenție unei femei din jur. Hai să vedem. Ce nu știi tu? 2 de cupe, o relație din jurul tău. 2 de cupe, 5 de bâte. Cineva care luptă aici cu toate forțele, în legătură cu o relație, o colaborare. Poate e cineva din jurul tău care are probleme în dragoste și încă nu ți-a spus. 10 de bâte. Uite, o apăsare foarte mare, cavalerul de spade, 3 de monede, deci e cineva care simte că explodează aici. O persoană acidă, dură, 3 de monede, uite, poate să însemne și faptul că e ceva legat de muncă sau ceva legat de zona studiilor. Este o persoană agitată, repet, aici în jurul tău.
Cineva căruia este teamă în legătură cu o descoperire. Magicianul Luna, o legătură cu zodia Pești. Mai avem zodia Gemeni, zodia Fecioară. Aici, ce nu știi tu, sunt lucruri ascunse. Este o femeie în jurul tău extraordinar de agitată. Poate să fie o prietenă, poate să fie cineva din jurul tău, da? Persoana asta e foarte agitată, nu știe ce să facă, nu știe încotro să se ducă, nu știe ce e bine, ce nu-i bine. Pe neașteptate, faetonul, pe neașteptate, uite, împreună cu cineva, ai parte de o realizare, să îți unești forțele cu o persoană pentru a reuși ceva anume. Pe neașteptate văd și o realizare pe care o poți avea, un drum pe care îl faci, un succes pe care îl ai, un triumf. Hai să vedem. Pe neașteptate. 9 de monede. Pe neașteptate o realizare legată de bani. Și avem și 9 de bâte. Deci pe neașteptate, uite, se rezolvă ceva. Poate să fie și o veste care are legătură fie cu un proiect, fie cu un copil, fie ceva ce aștepți de mult timp. Este o persoană temătoare aici, este o persoană care nu-i sigură pe ea. Regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pe neașteptate o veste aici absolut fantastică, legată de o persoană iubitoare, dulce, e vorba de o persoană care stă retrasă, este o persoană cu sufletul mare, o persoană răbdătoare, dar care, uite, îți dă o veste eliberatoare, zic eu. Uite, s-au întors două cărți, Roata Destinului și Regina de Monede, deci e un noroc legat de sfera financiară sau e un noroc care, uite, poate să țină și de sănătate, deși, uite, avem 8 de monede. Poate să fie vorba și de muncă. Printr-un bărbat, văd eu că se rezolvă ceva. Ce o să te mire asul de bâte? Ce o să te mire aici are legătură cu o flacără care se reaprinde într-o relație, o bucurie mare, foarte mult entuziasm, cineva care rezolvă un anumit lucru ca prin magie. Hai să vedem asul de bâte. Ce o să te mire? 10 de spade, deci e un sfârșit brusc, dur. Ceva care se aprinde deodată. Asul de bâte, din nou. 10 de spade, asul de bâte. Eu cred că are legătură cu un sfârșit brusc. Da? O persoană în durere, o persoană care finalizează ceva brusc. Se finalizează durerea. Și uite, avem 10 de cupe, 3 de bâte, 6 de monede. Deci are legătură, uite, și cu 8 de spade. Pentru unii poate are legătură cu niște bani, cu un cadou, cu o rezolvare mult mai rapidă legată de o casă. Pentru unii poate să însemne și asta. Lumea, da? O eliberare, o închidere karmică, o veste extrem de pozitivă. Ți se îndeplinește o dorință, doar că e posibil să fie și cu stres toată povestea asta. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Hai să vedem aici ce nu știi tu, ce cu personajul ăsta. Un sfârșit. Deci, e un personaj aici care e foarte agitat în legătură cu un sfârșit. Uite, e vorba de o femeie. Ce nu știi tu? Drum. Deci, o persoană care e foarte agitată aici în legătură cu un drum sau în legătură cu cineva care vine în vizită la tine. Poate persoana asta e agitată în legătură cu o mutare. Hai să vedem pe neașteptate ce-i cu victoria asta, ce-i cu drumul ăsta. Avem văduvul, deci din nou, poate e vorba de o persoană care a pierdut ceva la viața sa. Un loc de muncă, o casă, o familie, o persoană. Da, uite, e cu bani. Avem bani și căsătorie. Pe neașteptate. Poate discutăm aici despre o victorie la dublu. E un răspuns pe care îl aștepți de mult timp.
Și hai să vedem ce o să te mire, dacă e vorba de un sfârșit brusc, dar e ceva extrem de rapid. Boală. Boală, speranță și casă. Ce o să te mire? Poate ți-ai pierdut speranța în legătură cu ceva și uite, situația asta se rezolvă ca prin magie. Hai să vedem ce o să te mire. Vizită și bani puțini. O întâlnire în cadrul căreia afli despre această veste. Deci e un mesaj aici, o veste interesantă care apare și care cred eu că are legătură cu o problemă veche. Da? E ceva în legătură cu care tu ți-ai pierdut speranța și de asta cred eu că are legătură cu ideea de stabilitate, instituție, casă, familie. Și uite, avem totuși o veste și o bucurie neașteptată. Poate să fie povestea asta, să vină la pachet și cu un sacrificiu. Poate să fie și asta. Avem norocul și supărarea. Deci cumva ce o să te miri aici are legătură și cu un ghinion, dar și cu un noroc. Ia să vedem. Ce o să te mire? Uite, e ceva legat, avem o persoană care studiază, cineva care se distrează. Este o persoană energică, plină de viață. Da? Poate cineva care pățește ceva într-un moment ciudat. Dar din nou avem ideea de casă și disperare. Deci ce o să te mire e o persoană disperată. Și avem bani și bărbatul. Poate cineva care rezolvă ceva legat de niște bani, doar că în același timp avem și falsitate, sfârșit, inamicul. Deci toată povestea aceasta, repet, poate să vină și cu un sacrificiu la pachet. Hai să vedem. Avem drumul, da, și șarpele. Și cineva care are o problemă legată de un drum sau cineva care e tentat în legătură cu ceva anume. Avem o surpriză. Ei, poate cineva, repet, care are o problemă la un drum. Sau o problemă legată de o mașină, de o schimbare. Cu toate că văd aici, uite, un personaj foarte hotărât. Deci surpriza aici să știi că are legătură și cu un bărbat care reacționează ciudat. În legătură, uite, cu o schimbare mare. Pentru unii poate să fie aici și că se întâmplă ceva la o vreme de seară. A echilibra feminitatea și masculinitatea, pace și armonie. Deci se întâmplă un eveniment aici care aduce liniștea din ce văd eu. O puternică manifestare a dorințelor și a scopurilor prin a găsi echilibrul în univers sau prin a respecta legile universului. Dorințele devin realitate, ceva ce se întâmplă rapid în legătură cu dorințele tale. Doar că, repet, este o schimbare extraordinar de bruscă. Și e vorba și de a avea încredere în tine. Hai să vedem ce zice acest tarot.
Avem așa, o femeie tânără, o femeie pasională, este o femeie care îi place să asculte muzică, să se îmbrace frumos, să se respecte. Avem copil, inocență, distracție și o femeie matură, este o femeie din înalta societate. Avem bărbat matur, destin, noroc, șansă. Uite, e un noroc mare pe care îl ai aici prin cineva din jurul tău. Și avem așa, atenție, triunghi, relație încurcată, alegere, un bărbat brunet sau un bărbat cu părul închis la culoare și avem uniune, relație serioasă, căsătorie. Poate e o rezolvare bruscă aici care apare. Și ce o să te mire este o eliberare bruscă dintr-o situație toxică, da? Dintr-o situație în care cineva te controla sau cineva avea controlul. Poate să fie și un sfârșit brusc legat de o astfel de persoană care tot timpul deține controlul. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.